Un jucător care a dat gol și pasă de gol în partida pierdută cu Spania, cel regal fotbalistic. Dar din ceea ce povesteai tu apropo de ce a declarat Alexander Lacazette, cu echipier cu el la Olympique Lyonnais, mă rog, din ceea ce știm. Primul atac, pasă pentru Volte, bate! Salvează Mike Maignan, ocazie mare pentru Mannschaft. Din nimic venit această fază pe axul defensivei franceze. Adeyemi, frumos Adeyemi, are mingea pe stângul, Adeyemi! Din nou, parcă acel tricou fosforescent atrage toate baloanele. Meniai la a doua intervenție foarte bună în fața lui Adeyemi, care arată o poftă de joc nebună. Pasa partea de dreapta lui Thuram, poate fi ocazie pentru francezi. Cherki! Prima execuție cadrată a lui Bleu, minutul 21. La scurt e atent însă Ter Stegen. Mijlocul careului, nu arăta chiar atât de periculoasă o trecere superb. Felcrug, pas, Florian Wirtz, e bară și să nu fie offside la Voltemade. Careului pe bara a doua, Mbappé preia, Mbappé, gol! Kylian Mbappé! 1-0 pentru Franța, al 47-lea gol în acest sezon, 62 de meciuri pentru Kylian Mbappé și al 50-lea la Naționala Franței, 90 de meciuri. Iată ce de om în centru, Ryan Cherki, șutul lui Ryan Cherki! În contrapie vrea și el să-l învingă pe Marc-André Ter Stegen. 4 mult, mingea partea stângă și iarăși Thuram din aceeași poziție, poate mai aproape de poartă, intervine însă și păstrează Germania în meci Ter Stegen. Ar putea să nu o refuze, scapă către poartă. Mbappé are mingea pe dreptul, altruism, gol! Franța! Minge de meci, 2-0 și de locul al treilea, în fine, se descătușează și rezerva venită de pe margine Olise. Fructifică această pasă, spuneai că cei mai bun pasator, mare o pasă. Mare o pasă decisivă. Aici e un